ce pleacă oamenii din România. Avantajele și dezavantajele de a lucra pe o vas de croazieră. Viața pe mare nu este pentru oricine. Valuri mari, vânt sau furtuni. Este interzisă și o relație amoroasă. Se întâmplă în caz de incendiu. Fumatul este strict interzis. Mai mare avantaj este că Să intre pe vapor pentru câteva ore, să viziteze vaporul, să mănânce. avem 10-20% reducere. Pentru mine cel mai mare dezavantaj este că Suntem Alexandra și Adrian, doi dansatori români care călătoresc prin lume datorită meseriei lor. bine ați venit la Dansatori prin lume. Astăzi răspundem la întrebarea dacă merită să pleci din România pentru o viață pe un vas de croazieră. Ei bine, prima dată să ne gândim de ce pleacă oamenii din România. Noi am găsit două mari motive. Primul motiv ar fi oportunitățile limitate. Adică pentru noi ca și dansatori am avea oportunitatea de a fi arbitri, antrenori sau antreprenori. Adică să avem o școală de dans unde putem să predăm sau să angajăm antrenori pentru școala noastră de dans. Al doilea ar fi salariul. Salariile sunt destul de mici în România, în majoritatea domeniilor, dansul nu este o excepție. Dacă ești antreprenor, ei bine, cumva venitul ți-l poți regla, adică depinde de câți studenți ai tu în școala ta de dans, depinde de marketul pe care ți-l faci și, bineînțeles, depinde de orașul și locația unde se află școala ta de dans, așa depinde, eu cred, și venitul antreprenorului. Înainte să vorbim despre avantajele și dezavantajele de a lucra pe o vas de croazieră, dorim să vă spunem niște lucruri care sunt foarte importante de știut și pe care trebuie să le respectăm. În primul rând, viața pe mare nu este pentru oricine. Necesită disciplină și respectarea unor reguli stricte. De exemplu, consumul de alcool este unul strict, adică maxim 0,04% alcoolemie, undeva la 2 beri sau un pahar de vin. Săptămânal trebuie să știți că avem drill sau un exercițiu de evacuare în care exersăm ce se întâmplă în caz de incendiu sau trebuie să evacuăm vaporul. Un alt lucru important este că este interzis să mergi să intri în cabinele pasagerilor. La fel cum este interzisă și o relație amoroasă cu pasagerii. Bineînțeles, trebuie să fim respectoși cu toată lumea, atât cu membrii echipajului, cât și cu pasagerii. Să nu uităm că pasagerii au mereu prioritate la orice, la restaurante, la bufet, la magazine, la intrarea pe vapor sau la ieșirea de pe vapor. Ei tot timpul vor fi primii. Mai avem săptămânal inspecție în cabină, trebuie să menținem curățenia și atunci săptămânal avem inspecție. În fiecare zi sau de fiecare dată când suntem opriți în port, avem o oră exactă când trebuie să fim înapoi la vapor. De obicei este cu 30 de minute sau o oră înainte de ora prestabilită pentru pasageri. Deci echipajul noi trebuie să fim mai repede la bord. De asemenea, fumatul este strict interzis în cabină, există niște locuri special amenajate și ce trebuie să știți este că nu ai voie să arunci chiștocul peste bord. Totuși, să știți că nu trebuie să știi neapărat să înnoți, însă trebuie să nu-ți fie frică de apă, deoarece suntem înconjurați de apă mai tot timpul. Bineînțeles, există și posibilitatea de valuri mari, vânt sau furtuni, deci mișcarea vaporului este inevitabilă. Acum, după atâtea lucruri care pot părea destul de stricte sau dificile, este momentul să vorbim despre avantajele și dezavantajele vieții pe vasul de croazieră. Primul și cel mai mare avantaj este că ai plătită cazarea, mâncarea și utilitățile. Al doilea avantaj ar fi că ești asigurat medical, salariul este bun comparativ cu România, iar dacă vrei să afli cât câștigă un dansator, am făcut un video special pentru asta. Încă un avantaj ar fi că noi călătorim foarte mult, până acum am fost pe 6 continente și am văzut undeva la 60 de țări, aproximativ 30% din tot globul pământesc. Datorită acestor călătorii multe, am cunoscut și oameni noi. Deci un alt avantaj este că ajungi să cunoști oameni noi, să-ți faci prieteni, o mulțime în toate colțurile lumii. Mai avem și privilegii, precum cele ale pasagerilor, adică să folosim sala de sport,
să mergem la restaurante, să mergem la baruri, să mergem la spectacole și să facem și activitățile care sunt, adică nu lucrăm în activitatea respectivă, ci ne bucurăm de activitățile care se desfășoară pe vapor. Totodată mai avem avantajul de a ne chema, de a ne invita familia și prietenii să se bucure de o vacanță de o săptămână sau două la bordul vaporului, sau putem să-i chemăm pentru o singură zi în vizită, deci pot să intre pe vapor pentru câteva ore, să viziteze vaporul, să mănânce, să stăm cu ei, pe urmă pot să plece. Un alt avantaj ar fi că avem WhatsApp-ul gratuit și putem să comunicăm oricând cu familia și prietenii. De asemenea, avem 10-20% reducere la ceea ce consumăm pe vapor, în restaurante sau în baruri sau la magazine. Exact, ceea ce cumpărăm de la magazine de pe vapor și acolo avem reducere. Totodată, vapoarele sunt echipate cu centre medicale, deci dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva, centrul medical este aproape și atunci, ajungem la centrul medical. Tocmai de aceea, un alt avantaj ar fi că nu există trafic, adică nu stai în trafic. Ei bine, acasă, pentru că există trafic, se poate să stai în trafic când mergi la servici, când vii de la servici. Aici, pentru că toate lucrurile, toate restaurantele, barurile, locul de muncă sunt aproape, nu stai în trafic, deci economisești bani, timp și energie. Asta mi se pare foarte important. Adevărat. Pentru noi mai avem un avantaj, faptul că suntem împreună și ne putem bucura de această aventură împreună. Noi considerăm că acesta este avantajul nostru personal. Dar haideți acum să aflăm și dezavantajele vieții pe vasul de croazieră. Pentru mine cel mai mare dezavantaj este că nu poți fi alături de familie la momente importante din viața lor, cum ar fi nunți, botezuri, aniversări, și nu putem lua parte deoarece contractul nostru de 8 luni nu poate fi întrerupt. Doar cu o singură condiție poate fi întrerupt în cazul în care ai un deces în familie și este la o rudă de gradul 1, atunci îți este permis să mergi. Un alt dezavantaj ar fi cabina, care este foarte mică, undeva la 3 pe 5, 15-18 metri pătrați. Dacă ești norocos. Da. Și aici include și baia. Avem 4 supraetajate și un dulap foarte mic. Internetul este foarte încet, merge foarte încet și este foarte scump. Undeva la 450 de mega, îi 5 euro. Un alt dezavantaj ar fi programul care se poate schimba. Adică, în funcție de vremea care este afară, dacă plouă, atunci toate activitățile din aer liber trebuie să se mute în interiorul vaporului, în alte locații, ceea ce înseamnă mai mult de lucru și noi trebuie să fim în alertă pentru că s-ar putea să fim chemați la o activitate în plus. Și ultimul dezavantaj, pe care cred eu că e destul de important, este faptul că nu contribui la pensie. Adică trebuie să-ți faci pensie privată pentru că tu ești angajat pe contract care depinde de câte luni este, dar nu contribui la pensie. Cam acestea ar fi avantajele și dezavantajele unei vieți pe vas de croazieră. Noi am ales să plecăm din România deoarece ne-am dorit să transformăm această pasiune într-o carieră. În același timp, ne-a plăcut ideea de a călători, de a vedea lumea și de a trăi o aventură diferită. Totodată, comparativ cu oportunitățile din România, salariul și condițiile de pe vas pot oferi o stabilitate financiară mult mai bună și putem economisi mai mult. Dacă vreți să aflați cât câștigă, cheltuie și economisește un dansator pe un vas de croazieră, vă invităm să vizionați videoul unde am vorbit deschis despre asta. Am vorbit despre regulile de pe vas, despre avantajele și dezavantajele acestei vieți și despre motivele pentru care noi am ales să plecăm din România. Dar până la urmă rămâne întrebarea: merită sau nu să pleci din România pentru viața pe un vas de croazieră? Răspunsul nu este același pentru toată lumea. Pentru noi, ca dansatori, da, a meritat. Această experiență ne-a oferit ocazia să dansăm în spectacole pe vas, să călătorim în multe locuri din lume și să trăim experiențe pe care altfel poate nu le-am fi avut. Dar viața pe vas vine și cu reguli foarte stricte. Dacă aceste reguli nu sunt respectate,
contractul tău poate să se termine imediat și poți fi debarcat, indiferent de departamentul din care faci parte. Avantajele și dezavantajele despre care am vorbit sunt din perspectiva noastră, ca și dansatori. Alte departamente pot avea experiențe diferite. Pentru unii oameni, această viață este o oportunitate extraordinară. Pentru alții, poate fi prea dificilă. De aceea, fiecare trebuie să decide singur dacă merită sau nu. Dacă aveți întrebări despre viața pe vas, scrieți-le în comentariu, iar noi vă putem răspunde sau putem să facem un video în care vă oferim mai multe informații. În următorul video vom vorbi despre cum am ajuns să dansăm pe vasele de croaziere, ce sacrificii am făcut, așa că nu ezitați să vă abonați ca să primiți notificarea cu noul video. Pe curând!